te omor. Trebuie să mai filmeze și Slayer, nu? Bă, glumești? Ce fi Tu pisofil? te duci și filmezi singur. Nu am cu cine, Rafael, trebuie să mă ajuți. Doamne, schimb iubita. Dacă aș avea. Ai multe. Bă, ăsta glumește. Păi ce vrei, mă, că și făceai la fel. Nu, vreau să stea să-l omor ca să termin. Cum beau fetele alea așa, ai văzut? Ce? Uite degetul așa. Nu știu. Bă. Uite așa, te uit. Pe mine. Un episod jmecher. Mai de dimineață ne-am luat noi crâncena pe SG Heroes, dar eu zic să ne revanșăm câștigând, fuck you. Fuck you. Fuck you in the fucking... Ia uitați-l. Ai frate, fi serios. Gabriel, ce mi-ai făcut tu, Gabriel? Serios? Ia uzi, mersi. Ai frate, glumești. Tu ați văzut, era să zic. Ați văzut cum se întoarce la Gișchi? Doamne, uite, sunt invizibil. A întorcea băiatul, pac, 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 pac. Mamă, e nebun. Gigele, ia vină mă încoace. Avem hack-uri sau ce avem? Nici nu, bă! Nici nu! Aoleu, my brain hurts. Vai de cioaca mea aia groasă. Nu mai hack. Are you fucking kidding me? Glumești, nu? Glumești! Și speed. Și force field. Ce naiba, nu știu cum se numește hack-ul ăla de... Nu, deci...